dimineața! A fost cineva dintre voi răcit iarna asta? Da? Eu, aproape toată lumea, așa-i? Noi mai răcim din când în când, că așa e modelul. Câteodată ne mai trădează sistemul imunitar. Voi știți ce e la sistem imunitar? Nu? Sistemul imunitar e așa un fel de chestie, care ne apără pe noi, de exemplu, de răceală. Și ca să-l întărim, trebuie să mâncăm ce? Legume și fructe, dacă se poate crude și proaspete, da? Și miere, ajută și mierea, ajută și propolisul. Voi știți ce e ăsta? Un ananas. Știți de unde vine ananasul? De unde? De la Cora? Da? Nu. Vine din junglă, așa-i? Dar el crește în pământ sau în copac? Sunteți siguri? Da. Bă, nu știu ce să zic. Zic așa, că până mâine, când ne întâlnim noi din nou, să întrebați acasă pe părinți unde crește ananasul, în copac sau în pământ. Vreți? Și vreți să mai facem noi o înțelegere? Grupa care e cea mai cu minte astăzi primește în grupă un ananas, să-l țină acolo până când se coace și după aia să-l mănânce? Ați vrea? Da, să vă întreb, voi știți cum se verifică dacă e copt ananasul? Nu știți, hai că vă spun eu. Uite, aici în mijloc sunt niște frunze. Da, aici. Și când o să mergeți cu mama și cu tata în junglă sau la supermarket, că e cam același lucru, după ananas, și vreți să verificați dacă e copt ananasul, prindeți de o frunzuliță de acolo de mijloc și trageți de ea. Știi? Dacă iese foarte ușor afară, dacă se rupe repede, înseamnă că ananasul e copt. Dacă nu se rupe, înseamnă că nu e chiar așa de copt. Ăsta nu e chiar așa de copt, de aia zic că ar trebui să-l țineți în grupă undeva așa pe dulap sau undeva după calculator sau pe calculator până să mai coace. Și grupa care e cea mai cu minte o să primească un ananas și când nu-i cu minte pleacă ananasul din grupă, se duce la altă grupă care e mai cu minte. Vreți așa? Da, ăsta știți ce-i? Știu, dar știi ce-i? Știi cum îl cheamă? Ai luat și ai lins? Ca o pisică? Cu ce seamănă fructul ăsta? Seamănă cu o portocală, dar e mult mai mare decât o portocală. Dar e din aceeași familie, se numește... Nu-i pepene. Se numește pomelo. Și eu acum o să iau coaja și o să vă dau să mirosiți, să vedeți cum miroase pomelul. Câte simțuri are omul, știți? Câte vrea el? Vreo 5, 6 sau 6 după, sau 7, depinde de filozofi. Uite, pune mâna pe ea și miroase. Dă la năsuc și miroase, că nu se întâmplă nimic. A ce miroase? Bine, bine, dar a ce? Miroase a portocală un pic. Miroase un pic și a lămâie. Da? Miroase un pic și a grapefruit. Știți de ce? Pentru că toate fructele astea fac parte dintr-o familie care se numește citrice. Toate sunt fructe care au foarte multă vitamina C și vitamina C ne ajută pe noi să fim mai voinici, mai sănătoși, mai ales iarna când suntem expuși la răceli. Asta ce-i? O portocală. Și ăsta ce-i? Un ardei. Dar dintre ardei și portocală, cine credeți voi că are cea mai multă vitamina C? Băi, suc de portocale. Dar eu vreau să vă spun că dintre portocală și ardei are cea mai multă vitamina C. Așa e că nu sună chiar atât de bine, nu? Parcă era mai bine ca portocala să aibă mai multă vitamina C. Dar adevărul e că ardeiul are mai multă vitamina C decât portocala și de asta e important să mâncăm și ardei. Și e foarte important să mâncăm fructe și... La iute pișcă, dar asta nu pișcă. Să mâncăm fructe și legume colorate. Ăsta știți ce-i? Seamănă cu un castravete, dar nu e chiar castravete. Nu e nici mango. Mai încearcă cineva? Nu. Excelent! Fructul ăsta se numește avocado și se spune despre el că e legumă. E unul dintre puținele lucruri din lumea asta care e și fruct și legumă în același timp. Ăsta știți ce-i? Nu
Nu e chiar o ceapă, e altceva. Am mâncat? Nu. A mâncat cineva supă de chimen? Supă de chimen? Nu e usturoi. Supă de chimen ați mâncat? Da? Bună? Sigur? Da, să vă întreb ceva. Voi gătiți vreodată? Tu știi să faci pizza? Da. Supă? Ce supă? Ce ai gătit împreună cu mami? Șnițel? Papanaș? Cine a mai gătit împreună cu mami? Ce? Clătite? Tu da? Clătită? Planta asta se numește fenicul și e rudă cu chimenul ăla care ajunge în supă. Mie mi se pare că miroase interesant și dacă vrei să aflați cum miroase, bine. Eu, uite, o să o fac așa bucăți și o să vă dau să mirosiți. Uite, ia o mânuță și dă-o și la colegii tăi să miroase. Pune mâna pe ea, că nu se întâmplă nimic. A ce seamănă? Oare pișcă asta? Da. V-ar plăcea să piște sau să nu piște? Să nu piște. Pune mânuța, miroase și dă mai departe la colegii tăi, da? Hai să recapitulăm un pic. Aici avem ardei. Și aici avem portocală. Și dintre astea două, cine are mai multă vitamina C? Și dacă e ardeiul, ce facem? Eu vă promit că ardeiul are mai multă vitamina C decât portocala. Și ăsta este pe care o să-l ia în grupa cea mai cu minte? Cândva mai la sfârșitul zilei, da? Ăsta este avocado, bravo, excelent. Voi știți care sunt alimentele nesănătoase? Nu știți? Nu-i nimic. Că mâine ne întâlnim cu ele, tot aici în sala asta. O să facem cunoștință cu niște alimente false și rele care ne cam îmbolnăvesc pe noi. Vreți? Da!